Astăzi plângem ochii mei, astăzi plângem ochii mei, ne-au crescut băieții mei. Mai, Doamne, mi-au crescut mai înalți ca brații, ca ăștia doi nu egalții. Aș ocoli tot pământul cu bietușcă ieșulul. E puterea lui Salam zi de zi și an de an. Am tras multe pentru voi, la gamar și la nevoi, taică n-am dat pașii înapoi. Au, taică m-a pedepsit cineva, dă-ga bine mi-a la greagă. Ia-o și spune! Hai bagă una lui Vasile, de copii, ia uzi. Acum și pentru fratele meu, pentru Vasile, pentru băiatul lui și pentru... Pentru băieții lui, mă. Băieții lui, cum spune. Și pentru fata lui, ia uzi. Și fata lui. Mai, Doamne, am crescut băieți și fete, au și mor în casă de sete. Doamne, m-a lăsat pe bătătură, trece strada și mă jură, așa e lumea făcută, crești copii și apoi te uită. Fie fată sau băiată, s-au surat, s-a măritat și de tine am uitat. Le-am dat mâncarea din gură și bucățica din mână, că oamene, nu mai am vreo bucurie, unul nu dă până la mine, mie inima ca măruie, de-aia mai plânge Vasile. Măi, tată, că de voi iubesc de dor, mă văd tată într-un picior, dar putere să mai zbor, cum făceam taică cândva. Băieții și fata mea, Doamne, îi strângeam la masa mea și îmi răcorea inima. Hei! Auzi, Vasile? Mi-a trecut viața plângând. De ce n-a putut să fie la mine? Ha? E plecat. Aha. Măi, nene, mi-a trecut viața plângând și atâta am nene în gând. Doamne, am crescut copii cu poala și nu-mi vindec singur rana. Uite, nu, bagă-te și mănânc. Stai jos. Vai, inimă, vai. Să treci de Nicule, să mă sănătos. Ia-ne de acolo, ce spune? Hai că te știam că e așa, nu plecam din casa mea. Hai că casa mea minimă grea. Ia-ți un pahar, mă. Tată, ce de gând m-am chinuit, eu pentru voi am muncit. Mi-a rămas casa săracă și curtea nemăturată, cu copiii tăi pleacă. Cât de mici frumos să crește, greu e când te părăsește. Taică, pilarea dracu de viață, a fost scusută cu vață. Ia-mă, Vasile, tată prozuniță ia somie, taică, ascultați coala mine, taică, că m-am făcut numai bine, faceți-mă bucurie, treceți tată pe la mine. Așa e? Ia auzi, vine fiul noaptea târziu, vine nene cu taxiul. Ăla e Ion, bucăți și auzi. Și vine măcar în poartă, a venit cu doar să mă vadă. Auzi, vine odată sus în casă.